Salut și bine v-am găsit la un nou episod de GTA. Sunt alături cu Ștefan. Bă, se zice alături de Ștefan, deșteptul lupește. Unde ai făcut româna? În fine, La hai. Chinești? În fine. Astăzi avem motocicletele noastre preferate, BF400. Le testăm iarăl. Am văzut că v-a plăcut. Încerc să o deschidă pământ. N-a fost o idee bună. Am văzut că v-a plăcut videoclipul trecut, așa că am zis să mai facem unul. Am pornit, vai, motocicleta mea. Am pornit fix mort. Da, Zic că am mișto. pornit foarte bine. Foarte bine am pornit. O să vă las canalul lui Dragoș în descriere să vedeți videoclipuri din PSP. Eu parul Ștefan, băi, Ștefane. Nu, Bă, ești prost! Nu, acolo. ești prost! Ești prost! hai să dăm cum e. Din perspectiva lui. Ești prost. Așa, am O dat să cu niște vă lăsăm canalele în descriere pentru a vedea și perspectiva celuilalt. Deci, Da. dacă nu știți, motobiclele astea sunt buguite. A trecut unul pe semafor. Bă, unde mi-e motorul? Uite ce... Bă! Bă, unde mi-e Bă, motorul? Mâncați-și! A, uite-l. Deci poți să vezi cum am sărit beața și pensia. Bine, dacă zic eu acum altă vorbă de la tine, ne luăm cancel. Ne luăm bani. Ne dă ăștia videoclipul jos. Bă, hai! A, picioare! Bă, dar tu unde ești? A, băga mea și. A, și nu uitați să dați un lighean și un subscribe. Ne-ar ajuta foarte mult. Stai așa să mă uit la minut, că a minutul 2, Da. e bine. Bă, nu e ligian, e like și subscribe, Da. dar poți să zici și ligiane, că e mișto. Da, dacă facem minimă 5 vizionări, postăm următorul clip de GTA. Nu, deci eu vreau minim 2 like-uri și minim 50 de vizionări. Nu, hai să facem minim 2 like-uri. Dacă facem 2 like-uri, să postează următorul videoclip. 2 like-uri care... În Haide fine. că avea. La 2 like-uri postăm următorul videoclip. Da, eu cred că o să facem, pentru că am văzut Da, foarte da. multă, foarte multă susținere la videoclipul trecut. 500 de vizionări, chiar cel mai multe după canal. 500 și 12 like-uri, surprinzător. Nu Eu m-am văd, că așteptat la intră, atât. eu văd că intră ăștia și cad jos. La mine ca românii care vor să se ducă la păcănele, care sunt Vino independenți. încoa, vino încoa. Bă, hai să încercăm. Să sparg capul, bă, stai bă, că cum n-ai mă. Am rămas blocat aici. Astăzi poate facem și o misiune, nu? Nu, că durează prea lung, e prea lung videoclipul. Ne bagă 3 giga în calculator. Frate, am făcut un videoclip de Spider-Man în 2K, mi-a băgat la 10 giga în calculator. Da, gen, trebuie să împrumut și eu niște o mașină. Nu, trebuie să împrumuți și tu niște giga. Iată ce prost e ăsta. No, chiar nu mi-a luat 10 giga, dar mi-a luat vreo 5, adică destul de mult. Și eu o să încerc să le bag pe toate în 2K pentru că să am calitate mai bună. Dar, na. De ce le bagi în 2K? Bagă-i pur și simplu în 1080 HP. Bă, prost. Da, pe. Păi da, mă, da, bine, de fapt, pot să le bag și în 1080 pentru că n-am gen, ca să le bagi în 2K și să se vadă diferența de 1080 și 2K, trebuie să filmezi mai mulți bici. Eu cred că filmez în 300, ca să-ți vadă diferența, cred că trebuie să bagi în vreo 450, cam așa, 400 și ceva. Ha. Stai că nu am cum să mă duc mai repede, așa. Și îți consumă mai mult spațiu, așa că deocamdată o să rămânem în 1080p și 300 de bits. Dar, na. Păi eu nu știu câți bits să filmez, Ana. Nici eu nu știu. Vreau să văd... Ok, filmează. Fac. Bă, hai să ne urcăm pe tren, Că vine tren. A venit tren. Cum că vrei să ne urcăm pe tren? Nu știu, ne urcăm. Trebuie să găsim oportunitatea ca să ne urcăm pe el. Vino încoa. Păi că să mun. Bă, cu motocicleta asta e cel mai ușor să te urci pe el.
Direct în stâlp. Mie se fundă motor. Wow. Mamă, pe unde m-am băgat cu frate? Mâncați și cred că pierd trenul. N-ai că nu-l pierd. Pe unde naiba să sărim noi? Nu știu, mă, pe unde să sărim în tren. Gata, am găsit. Pe unde? A, acolo? Nu știu ce să zic. M-am urcat pe tren! Na, nu mai am timp. Nu știu. Trebuie să găsesc și eu un loc. Fac. Mă duc la capătul tunelului, că la capătul tunelului mă urc pe tunel și sar direct în el. Mi-a dat printing mesaj. Bă, stai, să nu te... Stai odată cu trenul ca să nu se despawneze. Stai cu el acolo, că să nu se despawneze. Că dacă plecăm amândoi de lângă el, se despawnează. Păi îți dai seama că stau în tren, doar nu m-am chinuit degeaba să mă urc. Trebuie să văd eu cum... Bun. Haide. Și când vine trenul, direct pe el. Eu încerc să-mi întorc motorul ca să mă duc în față, dar nu merge. Hai că vine trenul. Dar ești departe. Trebuie să te aștept aici ceva. Da, și până atunci, ce mai faceți, cum e viața? Dacă mâncați ceva, poftă bună. Hai că l-aud. Bă, am căzut în tren. Mamă, ce noroc am avut, băi. M-am oprit aici. M-am oprit fix aici. Nu! Dacă... Fuck! Bă! Bă, m-am oprit fix aici, mă vezi? Fix aici m-am oprit, că era să cad. What the fuck? Bă, frate, eram la milimetru, deci... vezi bara aia dintre tren și remorcă? Deci e o bară care delimitează remorca aia. Bă, are ceva dacă am omorât șoferul? Bă, trenul e indivizibil, indivincibil. Nu cred că ar trebui. Bă, am căzut în tren, pe bune. E imbecil. No. Gata, m-am băgat iar pe tren. Trenul ăsta e imbecil. Bă, dar motorul tău mai e pe tren? Da. Băga mea, vreau să urc și urc motorul, că așa era simplu. Dar nu știu... legi. Cred că e ok, hai să vedem. Ar trebui să urc acum, nu știu. Bun, haide! Haide! Bine! Am urcat. Bă, știi care e problema? Că eu sunt blocat cu spatele, gen. Bă, mi-a dărâmat trenul, motorul. Bă, fă-i burnout. Stai. Fă-i burnout. Bă, hai să facem haos după tren. Am picat cu motorul. E bine. Hai să facem haos după tren. Bă, oare ar merge să urc tancul pe tren? Nu cred, adică putem încerca azi, dar nu știu dacă merge. S-ar putea că nu. Bă, dar stai mă că eu vreau niște bombe. Aulo. Nu! Shit! Bun! M-a urcat iară! Dar te-ai văzut cum a picat? Cum s-a riditit ăsta, n-ai? Am dat un cap de balustrada aia. Ce bă? Bă! Hai, nu fi prost. Nu te urca că iar dai cu capul ca mine. Nu dau, mă, dar sunt șanse să-mi dea unul headshot. Adică eu? N-ai cu că ești secură servă, mă. Bă, am mișto. Vezi, m-am dus dacă vine tunel, că nu vreau să dau iar cu capul. Dar ce mă, tu poți să vezi? Oare poți să stric semafoarele astea? Nu cred. Bă, tu știai că există semafoare la tren? Știam. Vezi că dai cu capul.
capul. Cu chelia. Chelia. Mi-am cumpărat Bă, arme uite pentru- poliție! Bă, da cu capul de ăsta! Urcă rapid, bă, haide! M-am urcat! Bun. Bun, dar știu unde vreau să-mi urc eu motorul, mă. Undeva unde s-ar putea să pic, dar să sperăm că nu. Fac ghișet. Nu, mă, nu, e prea riscant, bă. Nu, Dar mă, hai să fugim de pe trenul ăsta, că e plictisitor, stăm jumătate de videoclipul nu, mă, vreau să încerc asta și după aia gata. Hai că spun. Bă! Ah! Bă! Mamă, am crezut că m-a omorat trenul. Nici tot, gen. Așa. Bă, nu, lasă. Las că îi plictisim pe oameni și ies după videoclip. Dacă mai sunteți acelea, respect. Respecte, da, bă, m-am dus iar în tren. Bă, am urcat în tren fără să vreau. Bă, dar știi ce prost suntem noi? Puteam să ne ducem direct în spatele trenului și să sărim pe remorca din spate. Bă, dar m-am urcat în tren fără să vreau. Ia mă, vreau să sar după mă. Hai, urcă și vină cu. Ce mă, motorbike e mic copil pe lângă noi. Bă, mie mi s-a stricat fucking motorul fără niciun motiv. De tot? Da, Hai că vin. e autostradă lângă. Miau. A, băgam. Am căzut, am alunecat. Am alunecat. Eu m-am oprit fix în barostradă. Uia! Băga mea și cu. Bă, eu vreau să mai Așa. încerc schema aia de îmi bag roata din față în mașină. Și mă cară. Uite ăla. Oamenii n-au văzut-o, dar na. Nu mă, o să o vad acum. Dacă mi iese, ia să vedem. Hai că mi ieși de tot. Hai, mergi, nenea, hai, mergi. Fac, m-am urcat cu tot cu motor. Mi-am urcat motorul pe mașina la săracul om. Bine, nu pe mașină, în mașină, în remorca, în bena aia lui. Ai, bă, dar nu-mi iese. Bă, mă, claxonezi? Bă, Dragoșe, ia tu mașina asta și du-mă tu. Nu mă las. Băi, ești prost, ai văzut? Ce să văd? Bă, deci, efectiv, a sărit unul după mașină. Dați înapoi dacă n-ați văzut. Deci, după mașină, a sărit unul cu mașina după autostradă. Singur, deci nu i-a făcut nimic. Bă, să știți că e posibil să apară un episod de scrap. Da, tocmai ce și-a luat și ăsta scrap. Și am stat 6 ore să construim, să-mi construiesc casa pe scrap. Bă, dar nu merge. Și avem și vreo 20 de moduri. Dacă ăsta a vrut modul. Da, mă, dar jocul e mai șmecher jocul cu moduri. Păi da, dar ai băgat prea multe moduri pentru părți de mașini. Păi da, ce mă, eu sunt fan mașini, tu nu ești? Și eu, da, bă. Mamă, bă. Nu, că dacă e cineva aici claustrofobic, are infart, face infart direct. E infrac, bă, prostule. Infrac, nu infarct. Am făcut front flip. Și am făcut front, la fel front flip. Stai că trebuie să mă duc să belesc aici. Glumesc, Deci trebuie să sun la Lester ca să-mi repar motobicla. Bă, hai că la Lester, mă. Păi la Lester să scap de motocicletă. Dar nu repară Lester Yeah, motobicla. if it isn't my creepy silent friend. Ai zis să scap de No motocicletă. problem. De I'll get him off poliție, your na. back. Ah,
Doar nu repară Lester motorul. Așa ai zis prima dată. Nu e adevărat. Poți să te uiți pe video. Da, mă, uite-te tu. Oameni buni, nu e așa, scrieți în comentarii, nu e așa că ăsta a scris că repară, că trebuie să supă Lester să repare motorul? Bă, ai zis, a scris, nu a zis. Hai că suntem doi proști. Da, dar tu mai mult. Aha, da. Eu n-am repetat clasa niciodată și tu ai repetat, ești tot pe prima clasă. Ești bă. Sunt a 5-a, deșteptule. Și eu așa. Da, mă, a 6-a în realitate, nu a 7-a. Că ăsta trăiește în Germania, adică într-o țară dar nașpa. practic tu trebuia să fii a 6-a dacă nu se băga clasa 0. Păi da, dacă nu s-a băgat clasa 0. Dar s-a băgat. Legal sunt a 7-a. Nu, ești ilegal a 7-a. Dacă o să vii vreodată în România să te duci la școală, nu o să fii a 7-a, o să fii a 6-a. Dar oricum, tu ești ilegal a 5-a, trebuia să fii a 6-a de fapt. Nu e adevărat. Cum mă, nu e adevărat? De ce s-a băgat clasa 0? De ce s-a băgat clasa 0? Nu înțeleg de ce. Nu știu. Întreabă cine a invitat școala. Bă, Ministerul Român a ales asta. Ești prost. Vlad Țepe. Hai că Vlad Țepe. Pe vremuri, când era părinții noștri la școală, nu era clasa 0, deșteptule. Era... Deci legal suntem a 6 și a 7. Da. Bac cioaca. Backflip. Hai direct în... Nu. Bă, cred că s-au plictisit, că m-am plictisit și eu. Hai să facem ceva mai interesant. Ce să facem ceva mai interesant, mă? Bă! Da, nu, lasă. Nu știu. Să terminăm videoclip? Da. A, băga mea și... Ia câte minute are. Are 17 minute. Bă, eu zic că e de ajuns pentru azi. Da. Cam atât și cu episodul ăsta. Eu am fost Dragoș. Eu am fost Ștefan și ne auzim data viitoare. Pa, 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 pa!